Bine v-am găsit, dragilor, din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla în această lume. Tuturor bine ați venit pe canalul meu, Tarot Flor de Loto. Eu sunt Nina, pentru cei care nu mă cunosc, și ca de obicei mă bucur să vă am alături la fiecare lectură. Vă mulțumesc tare mult pentru comentariile frumoase, pentru like-uri, dar mai ales pentru prezența voastră la fiecare lectură pe care eu o public. Azi voi face o lectură generală atemporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți viziona oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Nu uitați, dragilor, sunteți stăpânii propriei voastre vieți, voi vă construiți viitorul, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi și, desigur, puteți completa această lectură vizionând celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi ascendentul, luna, Venus, și care vă pot aduce mai multe informații. Acum, haideți să vedem ce mesaje, sfaturi, energii vin în următoarea perioadă în funcție de cum gândiți, cum simțiți și ceea ce voi vă doriți. Și avem o energie interesantă, avem atenție, focusare, da? Avem numărul 14, numărul 14 care îmi vorbește despre dorința de a începe ceva, dorința de inițiativă personală, dar în același timp această dorință voi o manifestați printr-o muncă disciplinată, prin organizare și prin foarte multă perseverență. De asemenea, avem o lună în creștere, din câte vedem aici, o lună în creștere în faza a 5-a, care îmi vorbește despre a evalua, a gândi, a vedea mult mai bine cum stau lucrurile și faptul că avem focus, avem această atenție concentrată pe, cum să spun eu, pe ceea ce ai tu de rezolvat, fără să lași ca alte bârfe, să lași ca alte energii din exterior să te influențeze. Este cumva... eu sunt atentă pe ceea ce am de făcut și nu mă interesează ce este în exterior. Iar asta vă ajută foarte mult, dar fiindcă avem și această lună în creștere. Deci pe voi vă ajută foarte mult, că nu dați atenție altora și cu atât mai mult celor care vorbesc așa, să se afle în treabă și care încearcă poate să vă atragă atenția la lucruri care chiar nu sunt importante pentru voi. Haideți să vedem acum și ce mesaje, sfaturi, energii vin pentru dragii mei din Fecioară în următoarea perioadă, în funcție de cum gândiți, cum simțiți și ceea ce voi vă doriți. Să vedem. Se pare că în ultima perioadă ați fost foarte axați pe partea asta mai mult materială. Haideți să vedem ce vine pentru voi, mesaje, sfaturi, energii în următoarea perioadă pentru dragii mei din Fecioară. Mai punem un rând de cărți. Și haideți să vedem cu începutul. Relațiile voastre cu mediul înconjurător, cu familia, cu prietenii, în general cu cercul vostru intim. Se pare că la un moment dat, cu acest doi de monede, ați avut probabil de ales, de a echilibra poate din punct de vedere financiar, în familie, vis-a-vis de prieteni, mai mult pe partea asta deciziilor materiale, da, vis-a-vis de colaborări, de parteneriate. Următoarea perioadă pentru voi vine cu inspirație. Cu inspirație și cu începuturi
mai mult pe partea intuitivă. Ori că într-un final veți lua decizia care trebuie și asta va indica un nou început, dar care vă va și emoționa. Dar în același timp veți face uz și de intuiția voastră, de ceea ce vă spune, poate și instinctiv, sufletul vostru, ceea ce simțiți voi. Poate că, nu știu, ați traversat o perioadă în care lucrurile nu erau tocmai ok și, uite, poate să apară o nouă reconciliere, reîmpăcare vis-a-vis de cineva cu care voi aveți o anumită apropiere. Pe partea muncii, un succes cu acest 9 de monede, un succes de care ați avut parte, nu știu, v-ați bucurat de ceva ce ați construit singurei. Sau poate că în sfârșit ați reușit să ajungeți la un anumit nivel de stabilitate, ați traversat și traversați poate și în acest moment o etapă în care voi culegeți rezultatele propriei voastre munci și să fiți și apreciați pentru ceea ce faceți, da? Un job stabil, o poziție stabilă, un venit bun, da? Ceva ce voi ați construit prin forțele voastre proprii, iar următoarea perioadă pentru voi, dragii mei, trebuie să vă spun că vine cu, mai degrabă aș spune cu ceva care ați vrea să faceți pe cont propriu, nu știu, să vindeți anumite produse, poate să încercați joburi sau proiecte noi, dar o veți face cumva sau să faceți ceva voluntar. E un proiect neobișnuit care vine în următoarea perioadă și la care voi ori veți participa la niște cursuri, ori veți vrea să învățați ceva complet diferit, ori veți colabora cu oameni noi și chiar dacă e un risc, pentru că nici măcar nu știi cum se va termina. Dar ce aș vrea eu să spun vis-a-vis de acest lucru? Anume faptul că nu este chiar un risc pe care vi-l asumați în neștiință totală de cauză. Nu este chiar un risc cumva, domne, nu știu chiar ce voi face sau nu știu ce fac. Îl veți gândi. Îl veți gândi și dorința asta voastră de nou, de a face ceva, nu știu, poate cu mâinile voastre, să, nu știu, să aibă legătură, poate vreți să vă deschideți vreo afacere mică, online, nu știu, o muncă de acasă, un workshop, da, online, poate să fie și asta. Dar nu este chiar îmi asum riscul și nu știu ce o să fac. E adevărat, nu aveți neapărat, nu e nebunul, nu aduce neapărat, domne, fac asta și sigur o să-mi iasă. Nu, el în sine, ca și energie, arată anumite riscuri care pot să-ți iasă, pot să nu-ți iasă, dar este ceva care ți asumi. Mergem mai departe pe partea bănuților, un 6 de bâte, uite, se vede clar încă o dată, un succes pe partea asta a banilor. 6 de bâte îmi vorbește de posibil un câștig pe care l-ați avut în urma unui proiect pe care l-ați finalizat cu succes, poate, nu știu, că ați primit un bonus sau o primă sau ați avut un venit, nu știu, dintr-o vânzare reușită. Sau ați traversat niște momente tare potrivite în care v-ați reușit cumva să vă consolidați un pic bănuții și resursele și lucrul ăsta a fost de bun augur pentru partea asta financiară. Următoarea perioadă vine cu judecata, o schimbare importantă. O schimbare importantă în care ori în urma unui apel telefonic, ori în urma unor informații importante, se va cere o reevaluare, ceva vă va trezi. Posibil să apară șansa de a vă organiza un pic mai bine din punct de vedere financiar sau de a corecta anumite greșeli făcute anterior.
ori printr-o refinanțare economică sau prin închiderea unor datorii sau să faceți, nu știu, niște alegeri financiare un pic mai înțelepte și ținând cont de experiențele din trecut. De asemenea, poate veni și un venit suplimentar sau, nu știu, poate o recompensă pentru un efort pe care voi l-ați depus în trecut. Nu știu, poate să vină sub forma unui bonus sau vreo moștenire sau, nu știu, să afli că un proiect în sfârșit ți-a reușit. Mergem mai departe. Haideți să vedem surpriza acestei perioade pentru voi. Surpriza voastră e legată de un as de monede. Un as de monede care vine la rândul său cu 9 de monede. Tot ceva legat de bănuți, să știți. Eu aș spune că e posibil un venit, niște bani sau un câștig care poate crește, mai ales dacă este gestionat cu atenție. O sumă pe care voi posibil ori ați primit-o, dacă nu urmează să o primiți, sau, nu știu, o investiție mică sau niște bani pe care i-ați pus voi deoparte așa și care să vă ajute să construiți un alt plan financiar un pic mai solid și să-l valorificați în așa fel încât 9 de monede mi-arată că îți pot aduce un confort financiar personal. Da? Nu e neapărat, domne, bogății exagerate, dar vei avea bani suficienți pentru a trăi confortabil și chiar să vă permiteți și anumite mici plăceri. Da? Pentru că veți reuși să, cu această sumă de bani, cumva să vă construiți o bază materială și mai stabilă. Îmi cer scuze. Și mai stabilă, cu precizarea de, totuși, a evita tendința de a deveni prea atașat. Prea atașați de confort și un pic mai multă grijă dacă vreți să cheltuiți bănuți pentru imaginea voastră sau pentru statutul vostru social. Asta e avertismentul care îl aduce acest 9 de monede. Haideți să vedem și ce ne spun fazele lunare pentru voi, dragilor. Vai, vai, vai. Stați așa, înainte de a trece. Cum era să uit? Cum era să uit? De partea asta amoroasă. Îmi cer scuze, dragilor, sunt încă în perioada de recuperare. Dragii mei, pe partea iubirii avem un 4 de spade și un paj de monede, zodii de pământ, Taur, Fecioară, la fel ca și voi, sau Capricorn. Voi, dragilor, dacă vorbim mai întâi de cei care vă aflați deja într-un cuplu sau vă aflați deja într-o relație, acest 4 de spade îmi spune că energia a fost un pic de retragere. Poate că ați traversat o perioadă destul de intensă sau poate un pic conflictuală, un timp așa în care ați avut timp să gândiți situațiile, dar în același timp, probabil că unii dintre voi ați amânat anumite discuții. De ce? Pentru că ați vrut ca mai întâi emoțiile să se tempereze un pic așa și ideea probabil a voastră a fost să vă planificați pașii împreună. Lucrul care v-a și obosit de-al minteri, din punct de vedere mental. Au fost lucruri care probabil v-au frământat și pe care nu le-ați spus. Următoarea perioadă pentru voi cu acest paj de monede îmi spune că relația voastră poate intra într-o etapă de construcție, dar nu oricum, ci la modul practic. Dorința voastră de a vă face planuri pentru viitor în sfârșit începe să funcționeze, pentru că veți începe să construiți ceva împreună. Veți face ceva, veți investi în relația voastră în așa fel încât ea
să devină cât mai stabilă în viitor. Așa că da, începe o etapă de construcție și de abordare la modul practic. Dacă vorbim de cei singurei, spune că voi oarecum ați traversat o perioadă în care te-ai retras pentru a te regăsi, pentru a analiza relațiile anterioare, cumva pentru a te pregăti pentru o relație viitoare, dar nu oricum, ci cu mai multă claritate. Cumva să nu se mai repete din greșelile trecutului. Ai avut o perioadă așa în care vreau să stau liniștit. Se anunță într-adevăr un nou început și pentru cei singuri. Pajul de monede mi indică și o persoană nouă care poate apărea. Este cineva posibil ori mai tânăr decât voi, ori cu o atitudine mai juvenilă așa. Dar este cineva serios, stabil și cineva care vrea o relație stabilă. Vrea o persoană responsabilă. Este o relație care poate începe încet, cu pași mici. Unicul lucru de care trebuie să aveți grijă, la timiditate. La timiditate și totuși e bine că nu graba strică treaba, dar știți cum e, că un avans foarte lent la un moment dat ajunge la pierderea răbdării și nu mai duce nicăieri. Adică e bine să o luăm pas cu pas, dar într-un anumit ritm. Să nu mergem mai lent decât trebuie. Și acum da, acum putem să vedem și ce ne spun fazele lunare pentru voi, dragilor din Fecioară, pentru următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură. Care este mesajul fazelor lunare? Și avem o lună, o lună plină, o eclipsă de lună plină, de fapt. Foarte interesant. Și avem concluzii. Concluzii. Aș spune că luna plină, în general, când este și eclipsată, este ceva care trebuie căutat. Este ceva care încă nu se lasă văzut în totalitate, aș spune. Este o situație care ai senzația că lucrurile se văd clar, dar de fapt dintr-o dată parcă nu prea mai sunt atât de clare. Dar asta nu înseamnă că nu le puteți da de cap. Asta nu înseamnă că nu le puteți da de cap. Adică să nu vă dați seama. Și mai avem aici un mesaj. O lună în creștere, ai credință în visele tale. Asta îmi vorbește de o energie activă, constructivă, da? Și manifestare. Este un moment bun în următoarea perioadă în care voi să manifestați ceea ce vă doriți, visele voastre, dorințele voastre. Și mai ales ați putea chiar să urmăriți, să vedeți dacă vă aflați în acel ciclu lunar, da? Acel stuiastru, luna, dacă sunteți, mai ales dacă sunteți în perioada aia de lună crescătoare. Să le manifestați, să spuneți, fac cu tare lucru, îmi doresc cu tare lucru și voi reuși. Asta înseamnă a manifesta. Bun, dragilor, cam aceasta a fost lectura pentru voi. Eu sper că v-a ajutat, sper că v-a adus un pic de claritate în gânduri, așa că vă doresc nu doar
această zi, ci următoarea perioadă pe care o veți traversa, să o aveți plină de vești bune, de multă energie pozitivă, iar până data viitoare să fiți iubiți, dragilor!